infecția ale căilor aeriene superioare se manifestă prin rinoree, strănut, guturai, disfagie și acestea se tratează prin, în primul rând prin simptomatice, Nurofen, Panadol, antitermice, siropele de tuse, de preferat siropul pe bază de plante. La fel, nu vom folosi niciodată antibioticele din primele zile ale acestor simptome. În 3-4 zile aceste simptome pot dispărea. Dacă acestea se accentuează, ne vom prezenta la un medic specialist sau medicul nostru de familie. Dacă apare durerea de ureche, pot fi otite, otite medii, otite externe. Cele externe se tratează simptomatic cu soluții auriculare sau la fel nurofenul, paracetamolul. Dacă sunt cele medii, atunci trebuie să ne prezentăm de urgență la un medic specialist pentru a ne da medicamentul corespunzător, antibioticul sau ce mai este nevoie. Dacă sunt simple viroze respiratorii, tratăm simptomatic cu sirop de tuse, cu antitermice, eventual să avem căldură locală. Hidratarea este cea mai importantă la infecțiile respiratorii acute. Cu cât copilul este mai hidratat, cu atât evoluția bolii este mai favorabilă și vindecarea cât mai gramnică. La fel, nu vom folosi niciodată antibioticele. În România, din păcate, sunt antibiotice folosite în exces. Dacă este cazul, ne prezentăm la un medic și ne va recomanda medicul respectiv. Pentru a evita infecțiile căilor respiratorii și alte infecții de căi inferioare, trebuie să evităm aglomerații, în special sugarii și nou-născuții. Până la 3 luni nu ar trebui scoși în colectivitate, în mall-uri, în supermarketuri. Aceștia sunt ca un fel de aspirator a acestor infecții. Dacă nu avem ce face și trebuie să-i scoatem, încercăm să-i ferim cât mai mult de persoanele bolnave. Nu punem fularul când este ger. Lăsăm copiii, că și gerul distruge virul. Lăsăm copiii cu nasul desfăcut și gurița desfăcută. Folosim ceaiuri călduțe, folosim cât mai multe lichide. Nu folosim ceaiuri foarte fierbinți, pentru că irităm gâtul și le facem cât mai rău. În profilaxia, dar și în tratamentul infecțiilor respiratorii la copii, farmaciile Catena recomandă Propolis C, un produs antioxidant, antiparazitar, antibacterian și antiviral, ce conține bioflavonoizi, enzime și uleiuri volatile. Propolis C este considerat un foarte bun agent antiseptic, antibiotic, antifungic și antiviral.